Vrei să-ți cumperi jocuri ieftine? Intră chiar acum pe linkul din descriere și beneficiază de 3% cashback. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi facem un taste test cu dulciuri din America, cu frații mei, cu Ianis. Să uitați să dați acolo like, subscribe, să vă abonați pe contul, că eu nu mai am. Așa. Astăzi o să facem taste test la dulciuri din America. Avem aici niște dulciuri, cum se vede. Uite, avem niște de-astea, nu știu mai exact ce sunt. Așa, și cum v-am promis, avem și Takis Fuego. Mai avem niște de-astea, nu știu, gume, așa o să-i spun. Aici are niște gume. Nu e gume, e mai avem de-astea, Zauer, nu știu cum. Avem niște cârnați, carne, iute, beef, ceva de genul. Și niște gume. Mâine o să mai urmeze un taste test. Hai, cu ce începem mâine? Kevin. Cu Takis. Hai să lăsăm pe Kevin. Cu ce începem? Cu Takis Fuego. Știam că asta o alege. O alege. Ăsta arată cam așa. Vedeți? Așa, așa. Așa de roșu. Așa de roșu. Uitați, e roșu. Da, și eu vă să iau. Ia și eu rămân ultimul. Așa. Uitați-vă în camera. Și acum 3, 2, 1. Bă. Nu tot Ianis. Ai rău. Wow. E picant. Băi, iute, băi. Mai tare că aia voastră. Extrem, ăsta e extrem, ăla era... Tot așa. Băi, iute, mai tare ăsta decât ăla, pentru că ăsta are și lămâie limon de la cum îi zice. Ăla doar ia cum. Păi da, Kevin, dar e mai tare iuțală. Acum cum ce începem? Hai să vă răcorim ăsta un pic și hai să luăm, nu știu, ce luăm, bă, astea? Ce vreau? Ce luăm ea, Kevin, acum tu. Bă, de la Takis. Vreau un... Hai să aleg gemul ăștia, nu știu cum se cheamă. Îs ceva acri, gen gireuri acri din câte văd aici, scrie aici. De watermelon. Uitați, ce ziceam, îs niște pepeni cu dezeleul din acreală. Acreală, doamne, cu sare pe ei, nu știu. Uite, așa arată. Așa. Ia și tu. Ia. Nu, ăsta e dulce, normal. 3, 2, 1, Eu l-am băgat. Bă, de la cereal și de la... Astea, parcă Îmi am lăsat așa oțeala aia, dar tot îi pui. Dar să vezi și ce greu. Nu, le-a spus. Nu mai văd. Acum tu. Mașala manci. Ăsta cred că e ceva din, cum îi zice, mă, din Arabia, pentru că scrie mașala manci și mașala știu că înseamnă ceva frumos, ceva de genul. Normal nu așa se desparte. Nu contează. Stai așa, faci. Nu contează. Ia mirosul. Mirosul porumb. Da, porumb. Porumb. E de picioare. Zici că e cartofi. Cu porumb. Nu e cartofi. Cartofi. E cartofi, nu vezi? Cartofi. Am scăsat până la cameră. Wow, dar tu Cam așa arată. miroasă. Așa. Wow! Fac miroasă
la cașcaval cu Ăștia țigaie. nu prea buni. Ăștia nu Da. sunt buni. Ăștia nu sunt buni. Îi punem aici. Stai. Așa. Da. Ma, Bă, ăștia o să-i lăsăm mulțime. Și hai să scoatem tot. nu ăștia, și ăștia îi mâncăm. Așa? Nu știți. Zici că n-ai găsit de canal. Dar și pic. Acum tu alegi. Da? Stai mă așa, să punem aici. Stai. Și Gumele alea. așa. În fin. Așa. Aleg. Astea aleg. Faci mai spate. Astea? Astea alegi? Da. Astea? Erau 100% ca astea. Asta o leagă mai așa. Stai așa. Era să le așa. Așa, bun. Acum hai să desfacem astea. Așa. Te disfăcut, mă, că... Vreau Cred că frumos. ți-a ochii care arată. Da, așa arată, e de punga. Înăuntru stai așa. Nu, Stai așa, îs așa, niște uitați, bomboane vedeți? Niște bomboane. colorate. Aici sunt Colorate. acre, acum... Da, nu știu. A fost până cu jos. E albastră. Bă, sunt acre. Bă, dar nu reușesc să iau. Stai așa. Să stai. Ai reușit? Tu, Nicolae. Păi asta Da. mi-am zis. Pune aici la cameră, mă, să vadă. Bă, chiar e acri. Tu vezi? Bomboane colorate. E și arată. Arată. Stai aici. Bă, dar astea nu poți să le spargi, nu știu, sunt Una acre. roz, La spart. iar e albastru. Și tu ce culori? Mi s-a spart. Mama, ia-l. Și acri și După tare. ce o spargi acre. Eu am spart-o. Mi-am spart-o. Astea sunt niște gume, astea vreau să le încerc. Sunt niște tare. Așa, așa, astea sunt niște gume. Acum Da, eu. mai Kevin. Băi, Așa, Kevin. lasă să încercăm astea. Nu, Așa arată. care vreau. Care vreau. Așa. Da, s-a rupt și ăla. Vrei? Uitați-vă la cameră. Așa. Iau. S-a rupt E toate. la fel ca albastră. Ia, fel ca albastru. Bun. Pune, pe bun. Am Mm, Mamă. Asta e gumă. Guma normală. Poate vă întrebați de unde vin aceste dulciuri, vine din London, Anglia mai exact, Și din America. sau America, nu știu exact. Mă, astea toxice, astea, o să încercăm imediat. Tonic Face, e O așa să le încercăm la final. un butoiaș care are în el niște gume, cred. Stai așa, o să iau una. Nu, cât sunt și eu. Mi-am păcut. Care are cu gust de watermelon, de pepene, de Scap și tu pe jos tot. kiwi. Da. Când îți place, da. Bun, eu încerc astea, Ți-am băieți. făcut Am luat o pepene. Vreau și eu. Na, ia și tu. Nu știu eu de pepene. Nu știu acum care o fi. Eu am luat de mele, de... De pepene. Da. Melen. Unul aici. Ia. Așa, bun. De kiwi, bă. Kiwi. Și, Stai. bă, Ah, e acră. Bă, dar de la astea nu s-a scos gustul, deci nu mai pot. de atac Cristu mi s-a scos de atunci. Ba, mă, e acră, bă. Uitați cât de verde este.
Ce ai, mă? Tu acum nici acum de făcut. Bă, mai cât ca lămâia. Mamă! Ia că vă băiți, oare, de la vârsta asta. Și aici pe spate zice că n-are voie la copii de 3 ani. Gen trebuie peste 3 ani. Ea are voie. Am 5 ani. Da. Bă, cam asta a rămas, nu? Da. Nu mai avem astea. A, da, asta. Acum Kevin a Scuzați ce se aude pe fundal, dar... Na. Prea greu. Da, aia mi-a plăcut. Asta. Asta place. Asta, bă, vezi ce mi-a plăcut mie. După aia zice la final. Hai să luăm bomboanele astea. A, dar ea nici n-ați făcut. Hai trebuie să mână Kevin și mână-i așa. Hai. Stai, ia uite pe asta. Bă, asta nu e acolo. Jenny, la firma care are și guma, Aia a fost asta. De tot are asta. cu gust de Dar că asta are... cireș. Asta e la fel ca asta. Da, astea două Sparge. cam așa. Dar dacă când o spargi, Astea este două acolo. sunt aceleași. Vedeți, sunt aceeași firmă. Dar sparge aia, sparge. Este gumă. Are cu gust de Dacă o spargi. ananas, cireșe, nu știu cum este la făcut, dar vă arăt așa, vă arăt eu și avem așa. Și o să încerc și aia. O să încercăm. Nu știu. Acum încercăm carnea asta de vită, foarte iute. Wow. Foarte iute. Hai să E o vită? facem. Ma! Bun. Oalo. Ia ce fel miroasă. Foaie! Bă, miroasă cărnața simplu, fără nimic. Miroasă Bă, uiți, cam așa arată. miroasă. Bă, chiar așa miroasă, fără Așa nimic. arată la ambalaj. Ești cărnați simpli. Care cărnați? E carne. Bif. Hei! Hă? Da, ce e asta? Ce e asta? Sus. Iar Nu-i ăsta, sos, iar nu-i ăsta. sos, e Cartonaș. așa un cartonaș. Și mai multe de-astea. Cred că ăla e sosul, mă. Nu-i sos. Ba da, nu-i ăla e sos, ok. cartonaș. E bif de vacă. Hai, 3. Ai luat? Hai, 3. Așa arată, eu nu țin. Hai, dai tot. 3. 3, 2, 1. Picul lămâii, mâncați. Acărnați. Când mergi la magazin, cum dați așa, știi? Dar nu-ți dați așa. Sunt picante. Pot și le. Bă, eu am mâncat-o. E iute după ce o înghiți, gen te iau țara pe parcurs, dar nu e ok să mănânci mereu. Mă vezi că am asta Bă, cu uite cât curciurile. că tati Acum, da, mai uite ca tachisul, deci asta am uitat să o exclud. Dar eu de astea n-am gustat. Care asta e mai uite Dacă ca... bagi tati, cred că alea. ți-are stobagul. Băieți, acum vreau să spunem ce dulciuri ne-au plăcut și ce nu ne-a plăcut. Bă, mie mi-a plăcut tachisul. Gen tachis fuego clasicul, dar mie-mi place. Gen nu e clasicul, e fuego, că clasicul e unul al nu știu cum, oricum o să vă pun o poză pe aici dacă nu o să uit. Gumele mi-a plăcut, gen așa și astea. Adică nu astea, astea să spun și eu și jeleurile. Astea nu mi-a plăcut, gen, astea sunt oribile, astea nu... Să nu încercați acasă asta. De ce să nu încercem? E canal. Dacă vreți, încercați. Nu știu. Acum Kevin, Bă, mie mi-a plăcut tachis, normal, cum să dai la tachis, că nu-ți place. Tachis. Asta. dați bă băieți, mai au un taha.
bomboanele astea de la asta și astea și gumele, atâtea și carne. Alea. Și mie urez asta nu mi-a plăcut. Și mie mi-a plăcut Takis, astea. Băi, toți am văzut. Takis mi-a plăcut astea. Mamă, deci carnea asta cu asta mai pot. Asta mi-a plăcut. Ia. Gumile. Mi-a plăcut Ia gumile stai. și astea. Astea mi-a plăcut și astea. Asta, nu? Da. Toxic. Da, astea sunt bune, deci asta puteți să le mâncați mereu. Dar ia. Uitați vă băieți, deci fiți antenă. Astea două sunt aceeași firmă, uite, vedeți buteașul aici? Vedeți? Vezi? Aceeași firmă. Toxic, what? Nu știu cum. Foaile, nu mai pot de la ițeală. Poate cândva o să mai facem un episod cu dulciuri și cu băuturi. Gen băuturi mă refer la sucuri. Și cu castravretele. Și cu castravetele, dar O mai să, avem de așteptat. o să încercăm mai multe Ia castravete. uitați. Și poate vă întrebați de ce mă uit încolo și Dacă- acolo avem, gen, să vedem cum ne vedem. Da. Și de ne vedem foarte bine și cam cred că aici o să încheiem și noi acest episod. Nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like și subscribe. Și dacă mai vreți episoade, nu uitați să voi să apăsați pe butonul de like, am zis. Și pa, pa!